Salutare tuturor! Steve sunt, n-am mai făcut eu vloguri auto, dar dacă tot mi s-a oferit această ocazie, am zis că de ce nu? Ar fi ceva interesant, plăcut să filmăm, să ne plimbăm cu o mașină, să luăm cadre cu drona. Vă vorbesc despre Dacia Duster cu motorul, se aude așa, el puțin toace, dar nu foarte tare, ca o albinuță care e pusă la treabă, 1.5 DCI cu 85 de kW, facem după aia și conversia în număr de cai, că sună mai tare în cai, o față, o figură interesantă, plăcută, care parcă te atrage. Am zis eu ceva de albinuțe, parcă ar fi un fagure aici în zona din față. Niște lucruri opționale, pe lângă liniile acestea care vin implicit, vă spuneam, niște lucruri opționale, această bară din față, care vine cu tot cu ștampilă că este în regulă și poate fi folosită fără să aducă minusuri în trafic. Ok? Aceste zone care le vedem de aici, puțin plastic drăguț frumos, astea de aici sunt extra, nu vin implicit cu acest model de mașină și la fel pragurile acestea care nu le-am testat încă, da? Văd că țin. Dătușii, zona dorsală a Dusterului arată mult mai bine din 2017 începând. Zic eu că e chiar plăcut, ceva așteptat, ceva ce trebuia să se întâmple și pentru Dacia Duster. Vine și cu folie pe geamurile din spate, folie omologată, lucru foarte ok. Și aceste jante care arată bine, nu poți să zici că nu arată bine. Așadar, niște jante pe 17 de aliaj, cauciucurile alese sunt 215-60R17. Am cam văzut-o îndeajuns din exterior, zic eu să vedem puțin și zona interioară, cum se prezintă. Nu pot să zic că m-am plimbat de foarte multe ori cu Dacia Duster, însă asta mi se pare interesantă. Eu știu că o fi model de 2019 și tocmai se lansează programul Rabla și se așteaptă multe mașini vechi să fie transformate eventual în astfel de mașini. Nu pot să zic că arată decât bine și românii noștri, că noi tot avem o treabă cu românii noștri, de la Dacia au început să gândească destul de multe lucruri bine. Ca de exemplu, un lucru care mi s-a părut super simpatic și drăguț, faptul că nu mai ai nevoie de cheie, da? Adică nu briceag, nu toaia, ai așa o telecomandă și nu trebuie decât să te apropii, adică are ceea ce își dorește lumea de la o mașină, da? De la o mașină de an 2019, o ții frumos în buzunar, n-ai nicio problemă, nu e neapărat să apeși pe butoanele astea, te îndepărtezi de aia, face tit și gata, s-a încuiat, te apropii de ea, pui mâna pe portieră, se deschide, totul e bine și frumos. Bineînțeles, altcineva nu poate să o deschidă, doar atunci când se află în apropierea mașinii această telecomandă. Și, bineînțeles, lucru foarte important, start-stop. Dar înainte de a face lucrul ăsta, ne punem centura, că suntem niște oameni prevăzători și ne place să avem grijă de legislația noastră. Tragem această cotieră care ne face să ne simțim mai bine la volan. Apăsăm ambreiajul, că avem mașină cu 1.5 DCI, cutie manuală în 6 trepte și 4-wheel drive, dar despre asta vorbim ceva mai încolo. După ce am apăsat ambreiajul și puțin frâna, apăsăm butonașul ăsta simplu de aici, start-stop, vom lua din loc, odată cu motorul pornit, putem să băgăm în prima treaptă, ridicăm ambreiajul, vedem cât avem de stat pe prima treaptă, ca să-i spunem așa, și îi dăm bătăi. Nici n-a fost greu. Am schimbat deja într-a doua treaptă și mă avertizează că, atenție, treci mai repede și într-a treia și într-a patra. Deja când mă apropii de 2000 de rotații pe minut, începe să mă
avertizeze. Ar fi bine, ar fi frumos să schimbi treapta de viteză. Lucru destul de elegant, zic eu. Ce să zic despre cum te simți? Destul de bine, un scaun comod, confortabil. De vreme ce avem un 4 grade Celsius afară, ne gândim că avem nevoie de un extra heating, de puțină căldură în plus. Și nu-i cel mai bine pus butonul ăsta aici, dar e lângă tine totuși. L-ai apăsat și începe să se încălzească. La spate și bineînțeles în partea de jos, unde e foarte bine atunci când sunt 4 grade și bate vântul afară. Bun, deja am ajuns în treapta 6, destul de repede zic eu, de la vreo 80 de km la oră. Această mașină este rulată foarte, foarte puțin, 600 de km din ce am văzut eu în bord. Lucru foarte frumos, din 2017 am înțeles că Dacia Duster s-a încumetat să facă lucrul acesta, a pus un afișaj frumușel, pe care afli multe, multe informații de la computerul de bord al mașinii. Multe informații de altfel necesare atunci când te pornești la drum lung și deja simți căldura. Cât a trecut? N-a trecut foarte mult timp, nu? O simt bine. Un minus putem să spunem că este lipsa treptelor la încălzirea în scaune, dar când te încălzești, când te înfierbânți ceva mai tare, pui mânuța aici în stânga și cel din dreapta în dreapta lui, apeși butonul și l-ai oprit. Totul e în regulă. Semnalizăm din nou că suntem într-un sens giratoriu și nu toată lumea face lucrul acesta, poate încetul îi convinge și pe ceilalți. Ok? Și ce putem noi vizualiza atunci când apăsăm cele două butoane din bord pe display-ul central al bordului? Prima dată, un consum mediu. Momentul de față este la 6,7 litri la 100 de kilometri, ceea ce nu este foarte rău, luând în calcul faptul că mașina aceasta a rulat destul de mult în zona urbană. Dăm mai departe pe buton și ne apare ce? 10,9, 10,7 sunt în accelerație, am coborât la 5,1. Consumul instant, despre asta vorbim, nu o să vi-l spun de fiecare dată. Ok, avem o autonomie în momentul de față de 650-660 km, mai devreme era undeva la 710, depinde de cât de mult tragem de ea, plus minus se acomodează în funcție de consumul mediu, bineînțeles. Viteza medie cu care s-a rulat până acum cu ea este de 31,4 km la oră. Lucru foarte important, tocmai am trecut de una dintre puținele găuri de pe centura noastră, centura care mai are puțin și se finalizează complet. Și după cum ați observat, nu s-a simțit foarte tare. Lucru, zic eu, destul de important și de demn de luat în calcul. Lucru care, să zic așa, a fost la început uimitor. Vom ajunge și la niște trepidații mai solide și dacă acolo tot așa nu ne va zdruncina foarte tare, înseamnă că merită o notă foarte bună la partea de suspensie. Bun, și am tras puțin pe dreapta să ne relaxăm, să vă pot povesti mai bine despre funcționalitățile de aici care le poate folosi șoferul. Destul de multe, chiar destul de multe și un lucru plăcut, așa, te face să te simți în charge aici când ții volanul ăsta, volanul care chiar arată bine, bine de tot, are o formă așa ușoară dusă înspre o mică navetă spațială. Seamănă puțin cu cel de la Nissan, ăla e și mai navetă spațială, dar ăsta chiar este plăcut. Direcția la fel este confortabilă, se simte asistența electrică ce ți-o dă pe partea de servo. Așa, și mă mai uitam iarăși în computerul de bord pentru cei foarte, foarte curioși despre ce se întâmplă cu motorul mașinii. Ai și indicator de apă, să-ți dai seama la cât se află între minim și maxim temperatura apei, dacă este sau nu în regulă, ai nevoie de o pauză, să mai lași motorul să se odihnească și așa mai departe. În momentul de față am apăsat, era în modul de stop, nu l-am oprit de la buton, am apăsat piciorul drept pe frână și mi-a făcut startul.
În momentul care îl las, după ce mă opresc, trece ceva timp și își dă el seama, măi, hai că nu plecăm nicăieri, face și stopul. Deci, iarăși un lucru bun acesta cu start-stopul, te ajută să economisești combustibil, te ajută să poluezi mai puțin în zonele urbane aglomerate, te ajută la multe lucruri și dacă totuși te deranjează că te afli într-un trafic din ăsta intens și te miști câte un metru, iar stai, te miști câte un metru și nu vrei tot timpul start-stop, ai un buton simplu aici, în dreapta, pe mijlocul consolei, să oprești acest start-stop automat, în cazul în care te deranjează. Dacă nu te deranjează, totul este ok. Dacă vrem să economisim combustibil, mergem la drum mai întins, avem un buton simplu, se cheamă Eco. L-ai apăsat, îți apare în bord sus Eco, fără U, și în momentul respectiv ești sigur că dacă apeși pedala de accelerație, lucrurile nu vor reacționa atât de repede pe cât te așteptai în momentul în care îl scoți de pe modul economic. Dar un lucru foarte, foarte bun, la fel de bun ca și asistența la coborâre. Îl bagi în dreapta întâi, apeși acest buton simpatic care se află tot în zona de mijloc și te ajută foarte frumos, nu mai trebuie tu să accelerezi, numai asistență, da? Deci, treaba e serioasă. Mai departe, butonul de avarii, blocarea portierelor, vorbim de toate cele care se află aici în zona centrală. Să oprești senzorii de parcare. Acest model are ceva destul de plăcut. Are și camere în față, în spate, în stânga, în dreapta. Automat, în momentul în care dai în retur, îți intră în camera de marșalier, camera de pe spate, îți dai seama cum te încadrezi, cât de bine poți să parchezi. Însă, dacă vrei totuși să apeși fără să bagi în retur, poți să vezi cele patru camere. Așadar, în momentul în care apăsăm butonul de cameră, avem zona din față în momentul actual. Vezi fix deasupra barei de protecție, o zonă de jumătate, să spunem așa. Dacă ne-am apropiat de ceva, am vedea mai bine. Hai să vedem zona din spate, cu încadrare, cum se încadrează. E foarte ok, am testat-o la parcare. Ce e destul de fain, dacă tot ai o mașină așa mai înăltuță, cu care te poți urca pe aici, pe acolo, vezi zona din dreapta și zona din stânga. Ce înseamnă asta? Ca la tiruri. Știți cum au tirurile oglinzile alea ca să vadă exact la roată? Sigur, nu vezi fix la roată, dar destul de aproape. Și vezi exact unde te afli, cum te poți încadra. Lucru, zic eu, la fel, destul de avantajos. Ok, îl retragem tot pe zona de spate. Și acest model de multimedia, putem să ascultăm un post de radio și să ne reglăm mai multe posturi presetate. De asemenea, putem să setăm toate acestea din această consolă. Avem posibilitatea de a schimba sursa, da? Adică dacă suntem pe FM, pe AM și așa mai departe, putem să schimbăm tot de aici volumul, să-l dăm ceva mai tare, mai încet. Tot de aici putem să schimbăm modul. E simplu, un buton de mode, nu e deloc complicat. Ok. Așa. Și ce altceva mai putem face? Bineînțeles, să dăm și pe mute sau să răspundem la telefon dacă ne-am conectat pe Bluetooth dispozitivul nostru la device-ul mașinii. Putem să introducem aici un stick în cazul în care dorim să ascultăm muzică de pe stick. Dacă vrem neapărat să-l închidem, putem face asta. După cum vă ziceam, de stick, varianta media. Intrăm pe telefon dacă vrem să facem lucrul acesta. Informații despre autoturismul nostru, așa, ne spune cum ne aflăm în momentul de față, ce inclinație avem și stânga-dreapta și față-spate, lucru destul de interesant. În plus putem să știm cum navigăm, în ce direcție navigăm. Iarăși un lucru destul de interesant. Deci toate aceste setări sunt și la drone și sunt destul de facile. Acum la mașină, cred că sunt facile în momentul în care mergi prin pădure, prin zone din astea mai puțin umblate. Ok. Alte setări vis-a-vis de Driving Eco, o informație destul de importantă și te poți și puțin juca aici, adică poți să-l înveți
ce înseamnă economic pentru tine să-l setezi, să-l schimbi puțin. Navigare. Ne informează că ar trebui să avem puțin grijă, ne spune cam pe unde suntem și mai multe setări în cazul în care ne interesează să avem un sunet mai bun. Sunetul este destul de bun, adică mie unul mi-a plăcut, un bas solid, în altele la fel destul de bune. Finisajele sunt destul de plăcute, nu putem să spunem că sunt super mega extra la nivel maxim, dar vorbim de un plastic bun, mult mai bun decât ce m-am învățat eu pe modele anterioare de Dacia. Dusterul acesta vine cu posibilitatea cruise control, adică poți să-ți setezi viteza de croazieră cu care dorești să te deplasezi. Butoanele nu sunt puse el atât de bine, aici jos, lângă schimbătorul de viteză și lângă frâna de mână, însă modificările le poți aduce direct de pe butoanele de pe volan, adică să crești sau să scazi, lucru care e cât se poate de ok și de normal. Alte butoane care le găsești pe lângă claxon sunt cele legate de telefon. Poți să îți schimbi volumul și în același timp poți să răspunzi sau să oprești o convorbire telefonică. Zona din dreapta este cea care te ajută, maneta din dreapta te ajută la ștergătoare, maneta din stânga te ajută la lumini, farurile de ceață, față, spate, luminile de poziție, faza lungă, faza scurtă. Ok, și avem și varianta auto. Mie mi-a plăcut foarte mult varianta auto. În momentul în care consideră că trebuie să îți dea drumul la luminile de întâlnire, face lucrul acesta. Adică depinde de luminozitatea exterioară. Ok? Și lucru tot așa bun și reușit cât se poate de ok, cele patru butoane, care am înțeles că anterior nu se aflau aici, acum se află în stânga șoferului pentru geamuri și geamurile din spate. Poți să blochezi în cazul în care ai copii, lucru vă garantez destul de important în anumite momente, să nu se joace cu geamurile sus-jos. Și putem de asemenea să reglăm oglinzile de aici din partea stângă a volanului, cea din stânga, cea din dreapta, cât se poate de ușor. Și un lucru în plus, iarăși mai vin câteva șiuri, un lucru în plus și foarte plăcut este că putem apăsa un buton care să ne asiste pentru unghiul mort, lucru destul de plăcut. În momentul în care știți zona aia în care nu vezi, pur și simplu nu vezi dacă ai sau nu mașină, că te concentrezi totuși în față, nu poți să întorci capul dintr-o dată în dreapta sau în stânga să vezi. Dacă ai apăsat butonul acesta, atunci când ai în zona moartă o mașină, în unghiul mort, fie în dreapta, fie în stânga, ți se aprinde un LED în interiorul oglinzii, lucru cât se poate de benefic și poți să scapi de unele accidente în felul acesta. Chiar mai ales dacă e și ceva mai obosit. Motorul acesta diesel este plăcut. Pe lângă faptul că este economic, lucru bun, te ajută îndeajuns, să zicem, momentul în care ai de făcut plimbări și prin oraș, dar și în exterior. Testăm acum și amortizarea la un drum mai puțin plăcut, să-i spunem așa. Mie mi s-a părut că se comportă destul de bine. Sunt pasionat de a avea o mașină cu amortizoarele sensibile, ca să nu ne zguduie foarte tare, și mie mi se pare că varianta aceasta de Duster se comportă chiar ok. Și vă garantez, gropile astea care puțin le simțiți în tremurul camerei sunt destul de consistente. Ieșirea dinspre Suceava, spre Mitocul Dragomirnei. De ce? Mi-aduc aminte, cred că de canalizare. Cred că asta e. Aici sunt niște urme de canalizare sau poate greșesc și de gaz. Una din astea două, dar oricum hopurile alea cu care cred că ne-am învățat de acum.
de ceva timp. Noi, ăștia, românii. Trebuie să recunosc că sunt câteva lucruri care îmi plac, câteva lucruri bune de tot la acest nou Duster. Și anume unghiul, cât de tare tragi de volan, te ajută foarte mult la întoarcere în zone restrânse, deci are un unghi plăcut. Câteva lucruri opționale care le are acest Duster cu care m-am plimbat și cu care ne-am plimbat astăzi. O cameră frontală pentru înregistrarea, să zicem, posibilelor incidente din trafic, destul de bună în vremea aceasta când unii dintre noi sunt puțin mai supărați pe viață. În plus, avem în zona asta prins de parbriz un încărcător magnetic pentru telefon, la fel un lucru foarte avantajos, și în partea din spatele șoferului un umeraș pentru haine, la fel cât se poate de plăcut și de avantajos atunci când pleci undeva în interes de business, să spunem, da? Ok. Să vedem puțin cum arată în spate, da? Că ne interesează zona aceasta. Zona din spate a Duster-ului este plăcută, confortabilă. Putem spune că avem îndeajuns spațiu pentru a sta cât se poate de comod. Sigur, acum dacă suntem ceva mai înalți, cred că nu reușim să stăm la fel, da? Eu sunt pe la 1.70, lucru care îmi conferă unele avantaje în plus, să spun așa. Deasupra ne interesează să avem îndeajuns spațiu deasupra capului și chiar avem. Zona aceasta, zic eu că este îndeajuns, tetierele la fel confortabile și pentru cei din spate. Un lucru tare plăcut și benefic, de exemplu, copiii mei când l-au văzut au zis: da, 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 vrem, ce desene punem. Un monitor cu intrare USB, boxele sunt aici în spate. Vă spuneam acest funduleț plăcut de Duster, care ne oferă și ceva spațiu. Sigur, noi avem deja câteva lucruri puse, am descoperit și mai multe bidoane de ulei. Este ceva spațiu în acest portbagaj. S-au gândit la modelul 2019 la un lucru cât se poate de bun, să nu mai facă zona aia în interior, care nu te ajută atât de mult și are doar exact de aici începe portbagajul, să zic așa, nu mai este în interior să bagi anumite lucruri, dar ca și spațiu e îndeajuns. Noi am avut loc și de dronă și de celelalte scule de care avem nevoie pentru a filma acest vlog. Ok? Și da, din nou acest ce pușca mea, că e triplă, nu? Și din nou această triplă care se zice că parcă ar fi fost puțin inspirată de la un alt model, dar se potrivește, chiar arată cât se poate de plăcut pe Duster-ul acesta din 2019. Și dacă stai să te gândești că poți să-l mai iei și de la cât scrie acolo, 12.500, da? Deci 12.500 de euro. Zic eu că merită să iei în calcul și Duster-uțul nostru simpatic și drăguț. Ca și concluzie, după ce m-am plimbat două zile cu ea, nu pot să mă laud că am făcut atât de mulți kilometri, dar cât am reușit așa într-un weekend, consumă puțin, ăsta e un plus, zic eu, pentru noi românii. Finisajele au avansat la Duster și chiar se simte lucrul acesta. Faptul că din 2017 i-au mutat parbrizul mai în față și ai mai mult loc, mai mult spațiu acolo, în zona bordului, îți dă impresia care ar trebui să o ai atunci când te urci într-o mașină și ăsta e un lucru foarte bun. În plus, se comportă destul de bine, chiar dacă vitezele sunt puțin cam scurte, cel puțin la început, a întâia, a doua, a treia, chiar îți recomandă în bord să schimbi destul de repede viteza, să treci într-o treaptă superioară. Dar în principiu chiar e o mașină care se simte bine, volanul, felul în care se ține pe drum, felul în care se comportă pe drumurile noastre, care trebuie să recunoaștem că nu sunt ele chiar extraordinare. Vă spuneam, pe autostradă n-am ajuns, dar
pe cele naționale și europene pe care m-am plimbat, implicit pe cele județene și mergând mai jos, s-a comportat cât se poate de bine. Deci, cuvinte de laudă din punctul meu de vedere. N-aveți decât să o și testați, să o încercați la propriul vostru dealer, dacă tot e perioadă bună de testat și oamenii vă dau, eu zic că merită să dați o tură, să vedeți să se merită, nu se merită și, nu știu, pe off-road ar fi o variantă de testat, că am înțeles că turcii fac niște lucruri, niște scamatorii destul de serioase cu Duster-ul. Succes! Spor la testat!